trec, în gândul se abate. Trăiesc practic între două lumi departe, zi și noapte. De nopți albe, vișarte, șarte ce-mi trezesc. Ață, instinctul prin poate. La rândul lui oferă hrană gândului. Se pare că antidote, muzica sferelor în mișcare. Cât soare poate să mă aștepte într-un fir de iarbă, atât de mult încât o stradă întreagă să nu-l încapă. Și iată cum foaie cu foaie se rup ușor. Eu cel din trecut fac poze în viitor, descătușând poemele, deși cu ele lupt, întrebându-mă de fiecare dată dacă pot mai mult. Odată am să lipesc pe cer versul meu mut, urletului jerpuind în neauzul unui sur. Timpul vechi așteptând, descifrând limbajul de rând, scurmând printre litere. Am rămas spânzurat de un gând, sorbind pe fierbinți din vremuri secetoase. Sunt omul ieșit din mine spre a mă recunoaște, evoluția fiind scopul de a cunoaște totul. Realul se dilată în simboluri și-și desface nodul. Mă piși pe sistem așa ca de control. Sunt gol, nu sunt băut sau mor de la alcool. Am tendința de a mă autodepăși, nobilul scop de a fuma zi de zi. Merea vaporizator o ard super beton. Nu am nicio boală când îți spun sunt grav. Fuma din nou și nu-ți zic să o faci să știi. Promovez sau poate nu prin rap mă poți auzi mesajele platonice, filozofice, forme de depresie. Nu mi se mai par logice, te anunț că nu sunt complice. Dar ce contează? Că ăștia oricum nu legalizează și nici nu tolerează. Hai manea și rulează, dar fii atent, o cursă nu contează. 0-8 distribui, te bagă la cușcă și nu-ți eu paranoic de fel, da?